mergem împreună acolo și să experimentăm ceva în acea zonă. Eu cred că lucrurile se transformă. Vezi? Nu mă mai duc pentru mine, mă duc pentru ceilalți. Mă duc pentru aprecierile pe care le-aș putea primi sau orice reușită pe care o fac un titlu de glorie cât mai degrabă ca pe o modalitate de a mă promova, lăuda în fața celorlalți și efectiv aștept aprecierea lor. Este destul de ciudată această tranziție. Este o tranziție pe care s-ar putea să o înțelegem mai greu pentru că satisfacția superficială te duce în ipostaza de a deveni dependent de aprecierile pe care le-ai putea primi. Și voi fi suporterul tehnologiei și dezvoltării pe care tehnologia o poate oferi. Întotdeauna voi face acest lucru. Dar știu că în spatele sau alături de această tehnologie întotdeauna există și o vulnerabilitate foarte mare. Orice calculator, indiferent cât de performant va fi, intră într-o priză alimentată de curent electric. Iar în momentul în care cineva scoate dispozitivul din priză, acel cineva, parcă îl văd ca pe un șoricel zâmbitor și cârcotaș, ar zice în felul următor: și acum stați de vorbă între voi. Ei, ce faci? Ce faci atunci? Pentru că oamenii se vor uita marcați de probabil cel dintâi simțământ al umanității, dacă e să ne raportăm la Adam și Eva, și anume cel al rușinii. Oamenii vor simți că se îngolesc fizică, ci la o goliciune a experienței sociale. Experiența socială este esențială, zic eu, pentru devenirea fiecăruia